Doi dintre cei mai cunoscuți dascăli animatori ai vieții culturale romașcane, respectiv profesorul dr. Ovidiu Trifan și profesoara Mariana Levărdă, apreciat actor de teatru de amatori, au elaborat o lucrare mult așteptată în mediul școlar. Este vorba de o carte de muzică intitulată Cântece pentru copii, editată la editura Muzica din București. Lansarea cărții va avea loc la Școala de Arte Sergiu Celibidache în cursul zilei de astăzi, 29 martie, de la orele 17. Sunteți invitați să participați la evenimentul cultural Lansare de carte și recital coral, care va avea loc la Școala de Artă Sergiu Celibidache din Roman, astăzi, miercuri 29 martie 2017, la orele 17. Se va cânta cartea Cântece pentru copii, având ca autori pe domnul profesor dr. Ovidiu Trifan muzica și profesor Mariana Levărdă versuri. Grafica realizată de Cristina Ursache, editura muzicală București 2016. Recitalul va fi susținut de corul de copii Vox Infanție al Școlii de Artă Sergiu Celibidache din Roma. Sunt invitați să participe cu intervenții domnul primar al municipiului Roman, Lucian Ovidiu Micu, de asemenea inspector general al ISJ Neamț, domnul profesor dr. Viorel Stan, precum și de la Universitatea Vasile Alexandri Bacău, doamna conferențiar universitar dr. Liliana Mâță și toți ceilalți care își exprimă această dorință. Vă așteptăm cu drag! Cântecele vor fi ilustrate muzical de către copiii corului Școlii de Arte Sergiu Celibidache. Ilustrația grafică a cărții a fost realizată de artistul plastic Cristina Ursache. Editarea cărții s-a realizat din fonduri proprii ale autorilor, cu un mic sprijin financiar de la Consiliul Local al Municipiului Roman. Manifestarea va fi transmisă, ca de obicei, în direct de către postul de televiziune Roman 24 Online, începând cu orele 17.